Salutare, prieteni, și bine ați venit din nou pe canalul meu Bacart Creativ. Astăzi o să facem ceva foarte distractiv. Zilele trecute am cumpărat niște pahare din silicon porționate ca acesta, cu 3, cu acesta cu 4, cu 2 și cu 5 separeuri. Ideea este în fiecare punem câte o culoare și turnăm pe pânză. Este ceva distractiv, e prima dată când folosesc așa ceva. Am făcut deja un tablou, din păcate înregistrarea am pierdut-o. Pot doar să vă arăt rezultatul. Deci ceva de genul ăsta mi-a ieșit. Destul de interesant. Nu? Culori frumoase, metalice. Da. Pentru astăzi am pregătit 4 culori. O să vă arăt în momentul în care o să pun camera pe pânză. O să folosesc acest pahar cu 4 camere și să vedem ce ne iese. Haideți, ca să nu mai o lungim așa mult, să nu ne plictisim. Deci am pregătit 4 culori. Un oranj iridescent, galben iridescent, verde iridescent, un verde deschis iridescent și violet. Oranjul este de la Amsterdam, celelalte 3 sunt nuanțe de la PBO. Am folosit ca și medium Ovatrol în proporție o parte vopsea, 2 părți medium și o parte apă, destul de fluide, dacă se vede de la voi, destul de fluide. Ideea este că la această tehnică, deci inclusiv acest pahar de silicon, ideal este ca toate culorile să aibă aceeași fluiditate. Ideal. Probabil că ale mele nu. Culorile le-am făcut acum câteva zile și le-am folosit pentru alte tehnici. Acum am încercat să le echilibrez, sper să-mi fie ieșit și haideți să vedem ce o să iasă. Deci, așa cum v-am spus, o să folosesc un pahar porționat în 4 camere și o să torn în fiecare cameră câte o culoare. O să încep cu galbenul. Cred că este suficient. Oranj. Da, deja oranjul se pare că este puțin mai viscos. Asta este. O să continui cu acest verde deschis, foarte frumos. Este o culoare pe care tocmai am achiziționat-o. Am fost curios să vedem cum este. Și violet. Da, deci dintre toate, haideți să mai pun puțin, să mai completez puțin. Dintre toate, galbenul se pare că este cel mai fluid. Oranjul este puțin
puțin mai păscos. Și am și ceva impurități în el. L-am pregătit, am deja o săptămână. Dar nu contează. Este un experiment, este o pânză care, atunci dacă nu o să-mi placă ce iese, o să o refolosesc. Nu este absolut nicio problemă. Ideea este să vedeți ceea ce se întâmplă. Avem o pânză 40 pe 40 de centimetri, destul de bună pentru acest procedeu și haideți să vedem ce se întâmplă. O să începem din mijloc undeva într-un colț și haideți să vedem. Oho, deja foarte, foarte interesant. Putem să coborăm în jos. Și mă gândesc să facem și un model și să venim și în partea cealaltă. Să unim cele două turnări. Uitați ce frumos sau. Deja am început să se facă celule. Niște culori vii, deschise. Scoatem bulele de aer. Aici deja vrea să se împreuneze. Să facem ceva interesant, să separăm puțin cu negru. Oba! Așa. Da, uitați ce forme frumoase s-au făcut. Da, am toate culorile s-au păstrat. Avem deja și celule și să venim pentru contrast cu negru și pe din afară puțin. Și deja se întrevede un tablou interesant. Să vedem ce se întâmplă în momentul în care o să înclin pânza. Scot bulele de aer și din negru. Și încet, încet o să începem să înclinăm. Sper să
spațiul negru dintre culori. Ușor în fiecare parte și cred că acum putem să ne ducem să acoperim marginile deja. Aici ar mai trebui puțin. Și am reușit să echilibrăm. Bun, și ce am obținut? Vedem că s-au păstrat, cel puțin aici, foarte frumos, violetul care se întrepătrunde în verde. Foarte puțin galben avem, numai aici a mai rămas puțin galben și aici. O inserție frumoasă de violet. Oricum, compoziția nu este nemaipomenită, dar îmbinarea culorilor este foarte, foarte interesantă. Da. Bun, în momentul în care o să se usuce, va arăta cu totul altfel. Să scoatem și avem câteva impurități, să scăpăm de ele, pentru că în momentul în care se va usca, atunci se vor vedea puțin inestetic. Da, cam asta ar fi. Bun, uitați cum încep să se facă celule. Foarte, foarte frumos. Cu siguranță, în momentul în care se va usca, cu totul va arăta. Bun, cam asta este. O să vă prezint și varianta uscată. Da, uitați ce celule frumoase încep să se formeze. Cred că de la negru este acceleratorul de celule. Uitați ce celule frumoase s-au făcut. Interesantă combinație de culori. Chiar aici s-a format un turcoaz din combinarea culorilor. Colțul ăsta este foarte interesant. Iar aici avem o mare de oranj. Și iarăși o bucată foarte frumoasă cu celule. Ne cam deranjează puțin lumina, dar sper să vedeți destul de bine. Uitați și aici ce frumos s-au format aceste celule. Și încă se mai formează în timp ce filmez. Uitați, foarte frumos.